Luăm următoarea frază. Precum în cer, așa și pe pământ. Această frază apare la un moment dat în rugăciunea celebră Tatăl nostru și care are mai multe înțelesuri. Nu vorbim despre anumite lucruri ascunse care sunt greu de interpretat, vorbim despre două lucruri simple. Și poate avea două înțelesuri mari și late care sunt foarte simple. Unu, ceea ce înseamnă că împărăția cerului, nu vorbim despre cer ca și atmosfera Pământului, vorbim despre galaxii și respectiv universul de după această planetă. Deci în împărăția cerului se manifestă la fel ca în împărăția Pământului, ceea ce înseamnă că tot ce înseamnă corpuri cerești în afara acestei planete Pământ este guvernat de un set de reguli general valabile care se aplică prin intermediul fizicii pentru a da o rânduială corespunzătoare. De exemplu, de la cea mai mare galaxie, la nebuloase, la sisteme solare care conțin o stea sau două și planetele respective, toate trebuie să aibă o rânduială pentru un set caracteristici de reguli. Precum în cer, așa și pe pământ, implică faptul că aceleași reguli care determină o rânduială spațială trebuie aplicată cumva și pe pământ, ceea ce înseamnă că atât omul cât și mediul înconjurător omului trebuie să corespundă și să reacționeze la acest set de reguli. Deci noi înșine și planeta noastră nu este cu nimic mai deosebită față de restul universului în care trăim. Asta este prima explicație. A doua explicație se referă la faptul că universul este hologram. Dacă luăm o foaie A4 care are o imagine corespunzătoare holografică și împărțim acea foaie A4, o tăiem și o tăiem și o tăiem până la un fragment microscopic pe care îl observăm după aia la microscop, observăm că imaginea de la microscop este aceeași cu imaginea mare. Ceea ce înseamnă că seturi de reguli generale care determină generarea tuturor lucrurilor din univers se repetă de la o scală microscopică la macroscopic. Deci, indiferent de cât de mic sau mare este structura, sunt aplicate aceleași reguli, care se numesc rația de aur, da, sau secvența Fibonacci, pentru a genera aceste structuri. La baza lor fiind, bineînțeles, fizica și matematica.